Decorul de bambus în role se folosește ca tăblie la uși și dulapuri, dar se poate folosi ca și lambriu pentru a decora și proteja pereții de lângă paturi, holuri sau casa scărilor. Este subțire, astfel nu ocupă mult spațiu, dar rezistent la uzură, ușor de curățat și întreținut. Aplicarea este una simplă, similară cu a tapetului și este foarte decorativ. Metoda de lipire este mai puțin cunoscută, de aceea dorim să vă prezentăm în întregime acest procedeu. Oferta noastră este următoarea. Momentan, puteți achiziționa de la noi 21 de tipuri de decor bambus în suluri, cu lățimi de 120-180 cm, într-o mare varietate de culori, lamele cu diferite lățimi, lăcuite sau nelăcuite. Pentru detalii, vizitați site-ul nostru. Dacă aici, în baza imaginilor și descrierilor afișate, găsiți un produs care vă place, vă rugăm să solicitați 4-5 tipuri din gama de modele. Aceste eșantioane de circa 10 x 10 cm vor ajunge gratuit la dumneavoastră. În cele ce urmează, vă prezentăm aplicarea unui decor de bambus în rolă, confecționat din coaja naturală verde a bambusului. Suprafața unde se aplică rola se curăță de eventualele granule care pot împiedica lipirea. Aspirați praful de pe perete. Tăiați șipci lungi de circa 10 cm și late de circa 1-2 cm, preferabil din fag sau orice alt material care nu este predispus fisurării. În aceste șipci bateți cuie cu diametru de 1 mm, dar să nu treacă de cealaltă parte. După măsurarea suprafeței, tăiați cantitatea de material necesară. Fixați materialul în locul final și marcați cu creionul până unde se aplică adezivul. Nu încercați să aplicați deodată mai mult de 2-3 metri pătrați. Șansele de reușită sunt mici. Tăiați materialul în bucăți mai mici. După lipire, nu se va vedea unde a fost adăugat materialul. Deoarece peretele absorbe umezeala, vom folosi un adeziv expres pe bază de apă din industria lemnului. Se diluează cu apă în proporție de 5-10%. Consistența adezivului este bună atunci când nu curge ușor de pe pensulă, dar se poate aplica pe perete. Deoarece peretele va absorbi o parte din umezeală, nu este bine nici dacă adezivul este prea gros. Un adeziv foarte bun este aracetul, dar este relativ scump. Cu rezultate bune se poate folosi metilanul, un adeziv folosit pentru lipirea tapetului greu din material textil. Aplicați adezivul pe perete. Deoarece adezivul se usucă în 5-10 minute, este bine să fie aplicat repede de către 2 persoane. Dacă adezivul se aplică pe faianță sau orice altă suprafață care nu absorbe umezeala, atunci folosiți adeziv de contact, de exemplu Palmatex. În acest caz, aplicați adeziv pe ambele suprafețe și aerisiți pentru câteva minute, apoi fixați printr-o mișcare fermă. Dosul materialului nu necesită adezivare, e suficient să fie adezivate marginile acestuia. Fixarea se face de către 2 persoane. Nu aplicați materialul într-o singură etapă, începeți din colț și fixați. Celălalt capăt al materialului să nu atingă peretele. Fixați-l pe perete prin ștergeri repetate și apăsate cu o cârpă uscată. Avansați treptat în direcția opusă. Dacă consistența adezivului a fost corectă, decorul de bambus rămâne lipit frumos pe perete. Materialul se mai poate mișca circa 5 minute. Dacă acesta nu rămâne pe perete, înseamnă că adezivul a fost prea diluat sau s-a lucrat prea încet, iar peretele a absorbit umiditatea din adeziv. Îndepărtați materialul de pe perete și aplicați din nou adeziv.
Dacă adezivul iese prin lamelele materialului, îndepărtați-l cu o cârpă umedă. După uscare, acesta devine transparent și nu va fi vizibil. În comparație cu tapetul, bambusul este mai solid. Din acest motiv, nu rămâne fixat acolo unde peretele este denivelat. Pentru a rezolva această problemă, vom folosi șipcile confecționate anterior. Cu acestea vom fixa materialul pe perete pentru perioada de uscare, circa 24 de ore. În cazul în care lambrisăm o suprafață relativ mare, vrând nevrând vom întâlni o priză sau un întrerupător. Pentru această operațiune, măsurați necesarul de material până la jumătatea prizei și tăiați. Însemnați cu un creion locul exact al prizei. Cu un mic fierăstrău, tăiați materialul de-a lungul semnului. Îndoiți bordurile întregi spre dosul materialului și tăiați cu un cutter. Slăbiți tapetul de bambus în locul însemnat, acolo unde trebuie să tăiați jumătate de borduri. Îndoiți spre dosul materialului bordurile slăbite și îndepărtați-le. Fixați tapetul de bambus tăiat la dimensiune și remontați priza. Înainte de demontarea prizei, nu uitați să întrerupeți curentul. După uscarea adezivului, îndepărtați cu grijă cuiele de susținere. Deoarece grosimea lambriului este de doar 2 mm, se poate folosi cu succes și pentru protejarea altor suprafețe solicitate, cum ar fi zona din jurul întrerupătoarelor. Sperăm că cele prezentate aici v-au fost de folos și vă mulțumim pentru atenția acordată.